Din perspectiva dumneavoastră, ce credeți că are de oferit orașul Oradea mediului de business? Înainte de toate are de oferit angajaților, potențialilor angajați pe care mediul de business îi are sau îi va avea, pentru că oferă o calitate a vieții foarte bună. Orașul arată din ce în ce mai frumos. Este extrem de atrăgător. Nu mai faci diferența între Oradea și alte orașe europene din vest. Mai mult decât atât, este într-o poziție geografică foarte bună, fiind extrem de aproape de graniță și oferă foarte multe facilități din punct de vedere al transporturilor potențialelor mărfuri care se produc aici. Mai mult decât atât, mediul local a fost extrem de sprijinit de tot ceea ce înseamnă administrație locală, care a arătat o viziune extrem de occidentală în ceea ce privește abordarea potențialelor investiții majore și s-a implicat în mod direct. Iar lucrurile astea cred că pot aduce foarte mult plus de valoare, inclusiv investitorilor care se gândesc să inițieze un business în Oradea sau în jurul Orății.